Seria Întâlniri paradoxale, când simți dincolo de aparențe. Episodul 9, când vindecarea schimbă jocul. Există un moment în fiecare poveste relațională când dinamica nu mai funcționează. Nu pentru că unul dintre oameni dispare, ci pentru că vindecarea schimbă frecvență. Tot ceea ce era înainte haos devine tăcere plină de sens. Tot ceea ce era joc de supraviețuire devine alegere conștientă. Când unul dintre cei doi începe să se vindece, tiparul se rupe și atunci fiecare este invitat să se privească pe sine fără mască. 1. Empatul vindecat și evitantul. Empatul rănit era pradă ușoară pentru evitant. Se agăța, plângea, cerea, iar evitantul fugea și se ascundea. Dar atunci când empatul se vindecă, ceva se schimbă. El nu mai imploră, nu se mai sacrifică, nu mai confundă fuga cu iubire. Rămâne prezent, dar nu se pierde. Și pentru prima dată, evitantul nu mai are de cine să fugă. Zidul lui se confruntă cu realitatea, ori se lasă atins, ori rămâne singur. Lecția, vindecarea unuia destramă tiparul pentru amândoi. Pentru prima dată, iubirea nu mai este cerșită, ci oferită liber. Și paradoxul devine revelație. Cel care stă în lumină nu mai poate fi prins în umbră. 2. Dezorganizatul și sigurul vindecat. Dezorganizatul trăiește în haos. Vino, pleacă, te iubesc, mă tem de tine. Sigurul prin natura lui aduce ancoră, dar atunci când sigurul este și conștient, vindecat, nu mai intră în jocul haosului, nu mai obosește până la epuizare, ci pune limite blânde și ferme. Îți văd rana, dar nu mă voi mai pierde în ea. Poți să rămâni, dar doar dacă alegi să te vindeci. Lecția, stabilitatea vindecată nu salvează, ci oglindește și invită la asumare. Aici se produce una dintre cele mai mari inversări de energie. Cel care odinioară absorbea durerea celuilalt devine oglindă calmă. Și din acel calm se naște chemarea reală spre transformare. 3. Întâlnirea cu tine însuți. Paradoxul suprem nu e între doi oameni, ci între tine și tine. Întâlnirea cu propriul tipar de atașament e cea mai grea, pentru că acolo nu mai ai pe cine să acuzi și nici de cine să fugi. Ești tu și rana ta, tu și zidurile tale, tu și teama ta de a fi abandonat sau înghițit. Dar în acel spațiu se naște vindecarea adevărată, când recunoști că iubirea pe care o cauți în ceilalți începe de fapt cu iubirea pe care ți-o oferă ție. Lecția acestui episod: niciun paradox nu se rezolvă fără întâlnirea cu tine însuți. Pentru că atunci când te întâlnești cu tine în adevăr, toate relațiile tale se reașează. Nu ai nevoie de fugă, de luptă sau de mască. Totul devine simplu, clar și autentic. Când vindecarea schimbă jocul, nu mai există putere și slăbiciune. Există doar oameni care învață să iubească dintr-un loc conștient. Și acolo, paradoxul dispare. Rămâne doar iubirea, liniștită, liberă, reală.